Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un material în care pot să vă arăt în sfârșit o aplicație pe care și eu o folosesc, cred că de ani de zile. Acum trece la nivelul următor și cei de la Ines mi-au dat voie să vă arăt ce știe să facă mai nou acest Ines Smart. V-am mai arătat împreună cu ei cum să te uiți la televizor fără cablu, pe un televizor care nu este smart. Apăs o dată pe OK și am în partea de sus toate categoriile care scrollează pur și simplu la nesfârșit, de la stânga la dreapta, de la general, știri, filme, lifestyle și așa mai departe. Și ăsta este cel pe care vreau să vi-l arăt. V-am mai arătat cum să folosești acel Ines Live pe iOS sau pe Android fără probleme. Însă astăzi aș vrea să ducem cablu la nivelul următor. Cum face să avem cablu fără să avem cablu, adică wireless, pe orice televizor. Pe partea de user experience, eu cred că vei petrece foarte puțin timp în interfața asta. Uite, cam așa arată. O să o descarci din Google Play și odată ce o deschizi, pur și simplu arată așa. În partea de sus ai categoriile, în partea din stânga de aici ai canalele, iar aici ai câteva setări despre care o să zic un pic mai încolo, iar aici ai EPG-ul, ca să vezi cam ce urmează. Nu mică mi-a fost surpriza când v-am arătat cum poți să te uiți la televizor fără cablu și mulți oameni s-au uitat la acel clip. Deci, da, suntem pasionați de internet, YouTube și toate chestiile astea, dar ne mai uităm la televizor. Mulți dintre voi ar vrea să uite la televizor fără cablu. Ei bine, astăzi am pentru voi încă o soluție, cred eu și mai bună, să te uiți la televizor fără cablu. Dar să ai toate canalele de pe cablu mai bune. Astăzi vreau să-ți povestesc despre Ines Smart. S-am mai arătat aici acel Ines Live, îți las un clip separat, ai și link în descriere. E o aplicație care merge apropo și pe telefon, și pe iOS și pe Android și am pus-o inclusiv cu Chromecast pe monitoare și televizoare fără sistem de operare, cum este ăla din spatele acestui televizor. Am aici pe masa de review astăzi un televizor inteligent. Rulează Android TV, dar funcționează, ce o să-ți arăt azi, pe aproape orice televizor smart din piață care se vinde în ultimii 10 ani. Astăzi vreau să-ți povestesc în sfârșit, în detaliu, pentru că am niște informații de ultimă oră despre Ines Smart. Ce este Ines Smart? Este o aplicație pe care o pui pe televizor și te uiți la cablu fără să ai cablu. Dar poți să bagi, îți mai trebuie curent, atât. Dar poți să bagi un cablu de internet, dar poți să dai și Wi-Fi. Pentru că știi momentul ăla când vrei să te uiți la un film și stai 5 minute să te joci cu două telecomenzi, îți trebuie o telecomandă de la televizor, una de la set-top box, nu o găsești pe a doua, schimbi sursa, nu merge, te enervezi. Ei bine, ce am testat eu rezolvă problema asta și asta mi-am dorit întotdeauna. De fapt, eu așa am ajuns să descoper Ines pentru chestia asta acum 20 de ani și de atunci tot evoluează. Pe vremea aia foloseam un set-top box, dar în timp a evoluat la o aplicație, vă spuneam, care rulează pe televizoare. Ce am vrut eu să fac de fapt? Am vrut să scap de cablul ăla coaxial nenorocit, pentru că ar fi trebuit să dau găuri prin pereți, să le prind prin bloc când stăteam, spre exemplu, în Piața Romană. Dacă te regăsești în problema mea cu cablu coaxial, ca să uiți la cablu și vrei să uiți la cablu, dar nu vrei cablul ăla peste tot, e bine, nu știu o soluție mai bună în momentul ăsta. Soluția, așadar, se numește acest Ines Smart și este și la o promoție, că de aceea mi-au dat voie să vă arăt despre ea și facem acest material în colaborare. Eu colaborez cu cei de la Ines deja de vreo 20 de ani, vă spuneam. E bine, ce vezi în spate este un abonament de 39 de euro pe lună, fără TVA, dar ideea e simplă. Scapi de cutia aia de sub televizor, de pe comodă și faci totul dintr-o aplicație, direct de pe Smart TV-ul tău. Dar hai să vedem dacă merită. Păi, cu 39 de euro pe lună primești 3 lucruri. 1. Ai televiziune prin aplicație pe maximum 3 televizoare. Da, ai auzit bine. Dacă ai 3 televizoare în casă, cu un singur abonament, fără alte cabluri trase prin toată casa, vezi aceleași canale la cea mai bună calitate pentru că este semnal digital. La abonamentul anterior îți trebuia cât un set-top box pentru fiecare televizor, da? Și acum ai scăpat de chestia. Ai 3. 2. Ai 200 de canale într-o grilă unică, fără dubluri. Știu că pe promo zice vreo 190 aici, că v-am dat ceva de promo, să n-am probleme cu drepturile de autor, dar o să vă arăt imediat și canalele de televizor. Sunt 150 de canale în HD, dar ai și 4K, se pare că vor depăși 8 canale cât de curând și ai HBO Max inclus. Și apoi ai și internet prin fibră optică până la 500 de mega, trafic nelimitat cu router Wi-Fi gratuit. Acum, 500 de mega viteză pe fibră nu este o viteză extraordinară, dar latența pe fibră este cea mai mică, adică internetul este stabil și rapid, au mult mai puține căderi, întreruperi și fluctuații de viteză. Poți să-ți upgradezi însă abonamentul ăsta, poți să-ți ai de vorbă cu ei pentru mai mult. Acum, la banii ăștia ai Wi-Fi gratuit, televiziune completă, plus internetul al lor serios, totul într-un singur abonament, fără cutii și fără cabluri extra. Apoi,
Care e diferența însă, totuși, între varianta clasică și chestia asta de aici? Pentru că Ines mai are un pachet ăla clasic, care se numește IPTV. Ăla costă 50 de euro pe lună. Cu 11 euro mai mult însă, primești și un set-top box 4K dacă televizorul tău nu poate rula aplicația, dar și un post telefonic, o linie de telefon cu 500 de minute. Dacă vrei telefon fix, încă se mai poate și fiind pe fibră, se aude super curat și avantajul este că nu trebuie să stai pe TikTok ca să ai telefon. Adică dacă vrei să fii de găsit și te-ai săturat de smartphone, poate îți pui un telefon fix, s-ar putea să fie de cel mai 2026 lucru de care să aud. Sunt tare curios dacă sunt oameni care își mai trag linii fixe totuși, pentru că iată, 11 euro în plus pentru chestiile astea. Dar aici trebuie să fiu sincer, totuși, cine mai folosește telefonul fix? Dacă aveți unul acasă și chiar vorbiți pe el, scrieți-mi voi în comentarii că eu chiar sunt curios. Uneori mă gândesc la chestia asta. Mi-aș pune un telefon fix. Anyway, la Smart plătești mai puțin, dar ai acces pe 3 televizoare în loc de 1, aceleași canale, aceeași calitate. Renunți la telefonia fixă și la cutia aia de sub televizor. Pentru majoritatea oamenilor, cred că este un win. Chiar un win-win. Dar cum funcționează? Păi, trebuie să mergi pe Smart TV-ul tău, deschizi magazinul de aplicații și cauți Ines Smart. O instalezi, te loghezi și gata. Și funcționează pe Samsung din 2018, LG din 2017, orice televizor cu Android TV sau Google TV de prin 2016 încoace, deci de vreo 10 ani. Plus merge și prin Apple TV, Chromecast 4K și Xiaomi Mi Box. Merge și pe telefon și tabletă, ți-am spus, prin aplicația Ines Live. Dacă ai un televizor mai vechi, poți lua un media player de la ei, un Mi Box la 5 euro pe lună sau Chromecast la 7. Instalare gratuită, vin ei cu fibra, dar atenție! Serviciu disponibil, din păcate, doar în București și Ilfov. Știu, e păcat, dar rețeaua lor de fibră este solidă și și-o construiesc singuri. În oraș se bazează însă pe Net City, dar să extinzi fibra este o poveste foarte complicată. Nu e chiar pentru oricine. Ei s-au concentrat pe clienții din marele oraș, din metropolă, ca să poată să se extindă pe propria lor cheltuială. Acum, dacă se vor extinde mai încolo, nu știu. Hai totuși să vorbim despre experiența de utilizare, că specificațiile sunt una și viața reală este altceva. Utilizarea este atât de simplă încât tot review-ul ar fi putut să dureze doar 2 minute. Hai să navigăm pur și simplu. Ca să obții aplicația, te duci în magazinul tău de aplicații. Ia să vedem. Mă duc pe... Am un televizor care rulează Android, da? Mă duc în Google Play Store. Ignorați că am deja aplicația. Vă arăt cum s-ar întâmpla. Îi dai search. Ines Smart. Și-a dat seama că e Ines fără E. Ai găsit aplicația, îi dai install, îi dai open și când îi dai open o să ceară userul și parola și după aia ai intrat. Odată ce ai intrat, aici este treaba foarte mișto pentru că navigarea este atât de simplă. Dai odată pe OK și o să descoperi în partea de sus toate meniurile astea. Și să le luăm la rând. Pentru mine cel mai important este evident cel de pe general, că sunt canale naționale. Și aici e ProTV Antena, televiziunea națională cu canalele TVR 1, 2, 3 și internațional. Apoi Canal D 2, Prima TV, Alef, Smart și toate astea pe care le vezi aici. Pe mine însă, ce-mi place la cei de la Ines este că au băgat mai multe canale de știri, pentru că mie îmi place să fac pian printre ele. Sunt multe chestii pe care le poți afla și le poți compara. Sunt mare consumator de CNBC, dar îmi place și Deutsche Welle, dacă vine să credeți, iar Bloomberg este excelent pentru cei care sunt pasionați de investiții și de business. Și am vrut să vă arăt doar cât de repede se deschide și se vede bine. Adică se vede, asta este limitarea maximă la calitatea de la Bloomberg, dar se face un pic de upscaling. Însă există și aplicația de Bloomberg, apropo, dacă vrei, în Google Play. Apoi canale de știri de la France 24 în franceză și în engleză. Mă mai uit la Al Jazeera, nu o să-ți vină să crezi, pentru că e fain să vezi și perspectiva lor. Emisia lor este de foarte bună calitate, apropo, se vede excelent și au niște documentare foarte bune la care poți să te mai uiți. Știrile lor dau o perspectivă mai degrabă dinspre zona de Middle East la toate subiectele, dar am Euronews-ul european mare. Apoi am CNN-ul, care se vede excelent. Și apoi am BBC, Alef, Canal 33, toate lucrurile astea. Deci, pentru mine este bine că am toate lucrurile astea, inclusiv canalele românești, evident, că multă lume se uită poate la un Digi24 sau Antena 3, dar chiar și TVR Info, care face treaba din ce în ce mai bună în ultima perioadă. Și când trec prin toate canalele, ai văzut că există o secundă și jumătate până se deschide. De fiecare dată când eu trec printr-un canal, practic cer prin internetul de la Ines, direct în serverele lor, direct feed-ul de la canalul ăsta, încă o dată, fără compresie la cea mai bună calitate. Durează mai mult până mi-l decodează televizorul, pentru că internetul are latență care tinde spre 0. Uite cât de bună e calitate. Apoi, partea de filme, da? Am general,
știri, filme. La filme cam așa arată pachetul meu de top, că am toate HBO-urile, Cinemax-urile, Pro Cinema, AXN-urile și toate astea. Dacă nu știi la ce vrei să te uiți și nu vrei să stai jumătate de oră pe Netflix, de aici. Apropo, dacă ai o dispoziție în care vrei pur și simplu să nu te gândești și vrei să mănânci înghețată și să adormi pe canapea râzând și să fii bine dispus, Bollywood. Recomand. Încearcă măcar o dată. Dar să nu devii dependent. Așa, partea de lifestyle are și interesantă, că ai și canale locale cum Antena Stars, E-Entertainment, dar HGTV, îl știi? Home and Garden TV, vai cum este, vai cum este. Deci, dacă aș face un Case Bune TV fix pe genul ăsta, aș lua case vechi și le-aș reface cum fac ăștia și le pun la vânzare. Ai TV Paprika, TLC, știu foarte mulți oameni care se uită la TLC, apropo, mai ales de vârsta a treia, Food Network, Fashion TV, Lux TV și dacă ești atent, o să vă observi destul de multe canale 4K din alea care ți-am zis. MyZen este excelent! Este, apropo, a fost primul canal 4K din câte mi-aduc aminte în grila celor de la Ines. Dacă vrei să testezi televizorul pe un canal 4K adevărat, ai cu ce să testezi aici, pentru că ei transportă tot semnalul prin fibră optică, nu au nevoie să facă compresie cum fac alți furnizori de cablu. Uite cât de bună e calitatea. E mai bună decât pe YouTube, pentru că, încă o dată, nu are compresie. Ce mai sunt? Prima, History, Realitatea Star, ok, și chiar și niște teleshopping. Pe partea de știință, iarăși, ai la ce să te uiți, mie mai îmi place Love Nature, încă un canal 4K, pe măsură ce se înmulțesc canalele astea 4K, simți la ce ți-a luat un televizor de genul ăsta și din câte aud eu o să vină inclusiv canale 4K cu HDR și cu suport Dolby, ceea ce este, iarăși, foarte tare să ai așa ceva pe cablu. Foarte faine documentarele astea, dar ai și History, toate astea pe care le vezi aici. Apropo, îți las un link pentru toată grila mai jos, dar sunt canalele la care se uită cei mai mulți oameni care încă se uită la cablu. Pe partea de canale de muzică, eu am rămas surprins că, da, e un canal 4K foarte fain ăsta, Stingray Festival, mai este unul de jazz, dacă nu greșesc, mai e unul de concerte, dar încă mai e MTV, eu zisem că s-a închis, încă există. Deci, ori nu s-a închis la noi, ori doar dau un loop chestii mai vechi, habar nu am, dar unde e la de jazz? Că mai era unul de jazz, uite, jazz 4K. Excelent! Deci dacă ești pasionat de muzică, de concerte și de jazz, poți să-l așa doar să meargă acolo în casă, fără să te stresezi ca să auzi chestii bune. Nu e jazz, e muzică clasică. Dar nu luați în seamă sunetul pe care l-auzi acum, că eu îl folosesc, v-am spus. Am acasă un setup deja cu soundbar, v-am mai arătat chestia asta. Așa. Uite că mai există și alte canale, Boom TV, Rapsodie, Orizont. Mai am Balcanica. La un moment dat, Inesu avea Mainele TV. Mai ții minte Mainele TV? L-au avut și pe ăla. Dar îmi place asta. Stingray Festival 4K, festivaluri înregistrate la 4K, sunet de foarte bună calitate, chiar merită. Adică, dacă ești pasionat de muzică, nu cred că există o variantă mai bună decât dacă trebuie să te duci, evident, pe o platformă de streaming sau pe altceva. Pentru sport, astea sunt toate canalele pe care poți să le obții. Eurosport 1, 2, Pro Arena, Prima 1 și 2. Nu sunt toate, nu sunt cele de la Digi, ai doar Digi24 HD în combinația asta. Pentru copii, iarăși, noi am folosit foarte multă vreme și Tralala, și Disney Junior, dar mai ales DAC TV dacă ai copil mic în casă. Pe măsură ce crește o să ajungi în cele din urmă la DaVinci, dar deja acolo există riscul să-l pierzi către TikTok. Poate reușești tu mai mult. Eu am reușit n-am trecut nici pe DaVinci, dar nici pe TikTok. Anyway, Lulu Kids, Nicktoons, Tralala, desene animate, ai destule. Pe partea de cultural, iarăși, acel Museum 4K de care v-am zis, există două canale aici, și Museum și Museum 4K, dar dacă te-ai uitat cu atenție, ei nu dau și versiunea SD și HD ca să-ți umflă numărul de canale la cel mai multe, pentru că aici, spre exemplu, sunt două canale diferite, în câte știu, la Museum 4K, iată, și acum Museum, simplu. Este alt program, da? Sunt mai multe variante. Acum, ce îmi place cel mai mult este că interfața e organizată deja din start. Nu trebuie să apuci să scrollezi prin canale de sus în jos. Ai la rând așa, sport, filme, știri, documentare și un ghid electronic de programe. Ai control parental, apropo, o să-ți arăt imediat de ce, suport Dolby pentru sunet și totul se integrează încă o dată cu sistemul audio al televizorului. Dar știți care e testul suprem? Soția. În sfârșit, un singur buton, pornești și te uiți.
Dacă trece testul ăsta, eu cred că trece orice test. Nu mai avem noi timp liber cât content bun e la televizor. M-aș uita și la TVR Folklor. Cred că sunt prea obosit. Dar ai la ce să te uiți. Apoi, pe partea de internațional, o grămadă de canale și de prin Germania, și de la unguri, și de prin Franța, Italia. Ia, uite, inclusiv RTL-ul. Știu că sunt mulți care se uită, mai ales în Transilvania. La regionale ai inclusiv TV City Valley, Prahovei, TV Sud-Est, Inedit TV și aici am o zonă pe care nu pot să o arăt. Pe care pot să o parolez cu un cod, dar este foarte generoasă. Nu o să zic pe gură ca să nu avem probleme, dar țineți pentru voi ce ați văzut aici. Acum depinde ce pachet îți iei, da? Poți să adaugi, poți să scoți, poți să pui parole și te încurajezi să faci chestia asta. E un pachet bun? Eu cred că e un pachet foarte bun, dar încă o dată, nu este cel mai ieftin, însă calitatea mie mi se pare foarte bună. Încă o dată, îți pot dovedi chestia asta fără probleme. În spate nu există decât un cablu de internet, dar puteam să-l scot și pe ăla să-i dau Wi-Fi dacă televizorul are un receptor bun de Wi-Fi, pentru că, uite cum arată calitatea, trebuie doar, în momentul în care apăs, 1, 2, mă duc pe Bollywood, 1, 2 și a pornit streaming-ul. Canalele astea vin prin internet, fără compresie, la cea mai bună calitate, fără cablu coaxial, fără card CI, fără set-top box și cred eu că asta valorează mult mai mult decât credem. Acum, hai să zic pro și contra. Ce mi-a plăcut? Prețul, 39 de euro pentru 3 televizoare, internet de 500 de mega și HBO Max. Nici o cutie neagră pe comodă, merge pe aproape orice Smart TV modern. Dar ce nu mi-a plăcut? Problema cu disponibilitatea, doar București și Ilfov. Eu încă negociez pentru Corbeanca. Wi-Fi-ul lor e best effort, adică depinde de structura blocului și de interferențe și prețurile sunt fără TVA, deci mai adăugați pe deasupra ca să aflați prețul final pentru acasă, dacă nu iei pe firmă. Asta trebuie să le știți dinainte, mi se pare fair. Deci pentru cine e? Dacă stai în București și ai un Smart TV cât de cât recent și nu ai neapărat nevoie de telefon fix, mi se pare cel mai bun raport calitate-preț de la Ines. Dacă aveți mai multe televizoare în casă, e evident. La Classic plăteai 50 de euro pentru un TV, acum plătești 39 pentru 3. E mai scump decât la alți furnizori, dar încă o dată, ai scăpat de cablu și calitatea e top. Dar dacă vrei set-top box dedicat și telefonie fixă, rămâi pe IPTV, dacă n-ai folosit deja, s-ar putea să ți se pară interesant, apropo, viteza la internet e și mai mare acolo și te bucuri de același servicii și latență extraordinar de bune prin comparație cu ce văd acum în piață. Plus că, trebuie să o zic pe aia dreaptă, când sun la ei cineva răspunde și chiar încearcă să se rezolve problema cu mult bun simț. Din ce în ce mai greu de obținut chestia asta la alți furnizori de cablu din România. Dar, încă o dată, la capitolul preț, competiția e mare. Iar piața de televiziune din România nu e tocmai cunoscută pentru inovație, ci pentru bătălia la preț. De asta apreciez când văd pe cineva care zice chiar mai avem nevoie de set-top box, hai să vedem cum mai îmbunătățim bitrate-ul și calitatea. Serios acum, chiar îmi trebuie 2 telecomenzi? Nu! Iar Inesmart dovedește asta la 39 de euro. Da? 3 televizoare, 200 de canale, HBO Max, internet cu jumătate de giga, 0 hardware în plus. Doar cutia de la fibră când vine în casă. Îți las link în descriere dacă vreți să aflați mai multe, dar spuneți-mi voi ce folosiți acasă. Cablu clasic, streaming, IPTV și mai ales cine mai are telefon fix. Dar cam atât pentru astăzi, un clip scurt și la obiect despre o chestie pe care eu o folosesc de multă vreme și o recomand fără nicio reținere. Sunt rare ocaziile în care pot să spun chestia asta, dar în cazul Inesmart e clar.